Vrei să dai jos burta și șoldurile? Fă chestiile acestea. Trebuie să mergi la sală și să antrenezi abdomenul de minim 5 ori pe săptămână ca să topești grăsimea din zona abdomenului. Și apoi trebuie să bei și apă cu lămâie în fiecare dimineață. Chestia asta îți va accelera organismul și îl va face să ardă mult mai multe calorii. Apoi nu uita să dai unfollow persoanei care susține chestiile pe care eu le-am zis înainte, pentru că nu funcționează și sunt niște prostii. În realitate nu putem să alegem zonele din care slăbim în mod miraculos. Mai pe scurt, dacă faci abdomene, asta nu înseamnă că o să ți se topească grăsimea de pe burtă. Dacă faci abdomene, pur și simplu o să se dezvolte pătrățelele, însă ele nu o să se vadă până când nu reușești să topești grăsimea. Ca să topești grăsimea, trebuie să te menții într-un deficit caloric. Atât. Asta este marele secret pentru a scăpa de burtă și de șolduri, să nu se ducă în mod miraculos. Poate că prima dată o să slăbești din zona feței, din zona gâtului sau din zona umerilor, doar apoi o să slăbești de pe burtă. Chestia asta e genetică și nu poate fi controlată. Pur și simplu antrenează-te, mănâncă sănătos, păstrați deficitul și eventual îți promit că o să scapi și de burtă și de șolduri. Dacă vrei să înveți exact tot ce trebuie să faci ca să slăbești, citește ghidul meu de slăbit complet gratuit.